Ragazzi, oggi cercheremo in Roblox e ci abbiamo un parkour. Non abbiamo un parkour, dobbiamo giocato fino. No, non andiamo. Andiamo. 100 mi piace. Ok, andiamo. Deja după aceasta să facem reabilitare. Dar acolo e sistemul nervos. Dobbiamo scrivere. Nu pot să înțeleg această metodă. Nici eu. Tot scriu eu. Până la urmă, ceea ce a fost făcut, au făcut. Tu jumătate de an trebuie să stai în acel gips. Da, jumătate de an. De unde era pus? De la gât până la râu? Sau? Da. Tot capul, la fața să vedea, spatele și până la râu. Mama ta, pe tatăl tău, nu i-a speriat metoda asta? Băiatul are fractura. Părinții mei foarte au reacționat de urgență, am început să trec cu alți doctori. Eram într-o stare gravă, și febra aceasta, nu puteam nimic face. Și ei au găsit doctori care, specialiști pe așa traumă, care să trebuie de urgență de operație. Și la centrul mamei și copilului, sub responsabilitatea părinților, m-au dus la urgență, mi-au făcut operație. Totuși le-au permis părinților să fie de acolo. Nu au vrut este minute, dar timp părinții au fost foarte insistenți, ei nu au să facă nimic. A fost vrut felicitatul de urgență acolo și au spus medici cum au reacționat la seara care au venit. A fost pregătire, mi-a spus gipsă acesta și ceva timp scurt, o pregătit de operație. Ragazzi, non lo so. Și deja după reabilitație, ce este foarte important, începutul reabilitare. Reabilitare fizică. Ce ți-a zis medicul atunci după operație? Sunt șanse ca să revii sau nu? A fost un moment foarte emoțional, primul la care nu am așteptat. Doctorul când s-a apropiat, mi-a spus Pavel, un doctor foarte bun, care are experiență în Europa, America. Mi-a spus Pavel, din experiența mea, nu frumos că cineva în starea aceasta. A fost un moment care nu m-am așteptat, că ar fi așa de grav. Totuși, încercam să mă gândesc că am putea face ceva și am putea cât mai curând să ne reabilităm. Pavel, din procuror au reacționat medicii la Institutul de Urgență la metoda pe care au făcut-o cei de la Institutul Mamei și Copilului. Ei eram foarte dezamăgiți sau metoda asta și se revoltau, dar așa, ce poți să faci? Operația de curs cu bine? Da, a fost foarte bine. A fost reușită. Din partea doctorului a fost tot posibil și Tata, ce brava la tata, tata se dă bătaie la bătaie la bușete, tata se dă lavi. Tatău, lavi. E doar e cu tata sau cu mama? Bine, hai să ne culcăm că e ora 12. Acum dimineața să mă răiem la fie, hai, eu mă duc la baie și am venit la da, tatău. Nu știu, vier și la... Vertebre care au fost desnite și prevențiile pune aloc, să le fixeze ca să fie. Dacă erai adus mai devreme la Institutul de Urgență, se putea de evitat starea în care ești acum? Eu presupun că analiții statistice, dacă din stat alese nimic, ar putea să fie altă situație, pentru că în cazul meu nu a fost ruptură, a fost doar cu presiuni și putea să fie și alte, la moment, alte situații, alte stare. Poate nu alergam repede, dar decât mergeam, deși nu eram de tot persoană. Și așa cazuri foarte multe. Chiar stând în spital, am văzut băieții care aduceau, nu se dau nimic, ce operație și în stat, mergeau repede,
să-l simți în mâinile picioarele? Nu a fost mai mult. Dar a început să ne reabilităm și asta a fost o mare plus. Pentru că dacă stătem o jumătate de an în gips, aveți slipat. Dar asta m-a ajutat și asta a fost un mare plus pentru mine, dar viitorul va fi mai activ. Când tu ai început și când să-l simți în mâinile și picioarele? Cum se crăstim? Eu brațul nu știu că a fost mai Tata, hai la năniță. Все, Nani. N-aș spune care. Dar cum să se schimba? La moment este... Aici, vezi? Ой, что я щема. Iată tău. La năniță. La năniță. Hai la mic, tata. La mic. Dormi acolo, Lilica? Grazie. Ștefan, pune tot. Ce aici? Încerci? Da. Adică, dormi. Tu așa aici. Ai telefon, puh, așa. Fortnite. Lila, hai nu fac pași cu cum ești. Cum ești scolo, băsâți foarte bă, că Vreau un copac sau stau la părere. Asta cam a fost mai parte din spital. Dar acasă, sunt și acasă. Oricum, am venit cu nădejde că el scurt timp chiar în scurt timp, la realizare, mă voi Tezor, hai. Tezor, ești doar cu mine. Când făceai mișcare, erai de... Ștefan, hai du-te patru tău, Ștefan. Ha? Du-te patru tău. De ce? Bine, dar lasă că pierzi mâine la loc. Nu capim все. mai fac reabilitare. Și acasă, primii ani foarte reabilitări, acum mai puțin. Da, acum încep partea spirituală, Lavi, tata. Treci încoace. direcția aceasta. Hai la vine cu tatăl. Tata la fi doarme. Dar sper că nu erai în depresie. Nu te gândeai că viața s-a oprit aici, nu știi ce să faci mai departe. Cum să fie viața ta mai departe? Au fost Toate? așa mai sorțini, mai grele, când vrea să dai mâinile jos, pentru că cel mai greu așa stare este să depinzi cineva. Când tot trebuie să rogi, să te ajute, să faci, să facă pentru tine cineva. Și asta e cel mai greu pentru om. Dar putem să Dumnezeu care m-a ajutat în starea aceasta, să mă uit altor la situația aceasta și să nu văd plusuri mele, dar să văd plusuri care aș putea să fac eu. Adică atât din față, noi putem face foarte mult. Este cât timp de la incident ai acceptat viața care o ai tu acum? Sau dacă ai acceptat-o? Cred că peste vreo 3 ani, 4, o să un moment de acceptare. Dar oricum, întotdeauna treci cu nădejde că ar putea să fac medicina. Doctorul a spus că Dumnezeu face minuni și asta am experimentat în viața mea. Asta credem că ar putea să fim martă și așa minuni. Și să ne bucurăm. Dar ce te-a făcut? Ce te-a făcut ca să mergi mai departe? Ce te-a motivat să mergi mai departe? Zici tu că ai avut o minune în viață și zici că trebuie să termini și așa la cuvrarea de și să mergi mai departe. A fost un moment când am avut experiență de spiritul Domnului. Pentru că până atunci mă întrebam, Doamne, cum să trăiesc? Ce să fac mai departe? Doar viața constă în ceea ce să devin cineva. Și am avut momente de subiect când Dumnezeu s-a atins de mine și mi-a spus care îmi place în viață. Că eu, ca tare, eu pot să fac foarte multe lucruri. Pot să fac tot
plăcerea ca astăzi să mă bucur, să fiu împlinit, să fiu un om activ în societate, nici de când stoarce la mine, picioare. Eu mă bucur că pot să fac multe lucruri și asta doar mulțumim, toate mulțumirile de mine. Cum s-a schimbat viața ta de când tu ai înțeles că doar cu Dumnezeu este și nimeni nu poți să te faci? Dar viața mea s-a schimbat total. Am văzut că Dumnezeu are un plan pentru viața mea și este un plan frumos. Este ceva prin care Dumnezeu poate să facă mult bine. Și cum scrie asta Pavel că Dumnezeu vă permite în viața noastră să vedeți convință ca noi să punem mângâieri la El. Și cu mângâierea aceasta să putem mângâia pe alții care s-a făcut cu această stărință. Din start, după ce am cunoscut lucrul acesta, am început să mă implic în slujire, într-o lucrare care vine cu persoane cu dizabilități, care stau foarte mult pe acasă, să susțin să apar, ca să-i predăm, să-i ajutăm, să-i susținem din toate punctele de și să fac și eu în vieță, un sens, să vadă că Dumnezeu este cel care iubește, nu sunt lăsați, doar un plan pentru viața lor, este ceva frumos și doar un așteaptă. Dar noi să facem pasul acesta, să facem vreau să cunosc mai mult, vreau să am, ca să vezi cum care îmi trebuie. Ai avut lucruri în viață când se vrea că tu trebuie să spui să ai și o familie, să spui să ai soții, copii? N-aș spune că am avut frică. Din start nu veiem lucrul acesta. Pentru că înțelegem că situația mea nu este simplă. Dar și în momentul acesta m-a rugat Domnul, dacă vezi o soție, vezi o fată, femeie care ar putea să fie un ajutor potrivit pentru mine și împreună să putem face mult mult să încurajăm cu oameni care sunt în preajma noastră, să ajutăm. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. La Moldova, ca să fac ceva cu documentul și It's raining tacos from out of the sky. dar a fost o Așa că ne așteptăm. așteptare și pentru ea. Dar tu te gândeai, adică în mintea ta, eu fiind în starea asta, fiind într-un scaun cu tine, cine de Dumnezeu să vrea să fie cu mine, să uite? N-ai gânduri din asta? Am avut o experiență interesantă fiind la Asociația Motivației în Chișinău. Asta deja era a 2 ani după traumă. Și chiar m-au ajutat să mă dau multe lucruri. Am văzut că oamenii curăților fac familii, au și copii, se bucură de viață și momentul acesta fizic nu este un obstacol pentru ei ca să meargă mai departe. Pentru mine a fost un moment care m-a ajutat să mă uit la situația mea altfel și cred că sunt așa. Oameni care nu doar apreciază starea ta fizică, dar văd ceva mai mult. Poate este bună. Pentru că fericirea, banii, starea fizică, asta este bine. Fericirea îți dă atmosfera care este, înțelegerea care este între tine, familie, soție, copii. Dar și asta ne ajută Dumnezeu ca să le creăm corect, să le facem corect. Nu știu să fac. Tata și Alana mă ruga mine să iubesc din acasă și am mai am probleme cu transport și mă ruga ca să o aduc în mașină. Deja la momentul cred că avem și permis și m-am dus să o aduc. Dar n-am reușit. Cei ce avem la un telefon, ne-am sunat după aceasta, am invitat-o la biserică să-și vedem într-o zi de adunare, era vineri și eu am cercat. Nu se vadă, nu știa care stare în situația, a dat la această telefon și a fost foarte mirată să
văzut și ai zis că asta ar fi femeie potrivită. Aveți în primul rând că, nu, sigur că este foarte frumoasă. Foarte susțin. Nevastă este foarte simplă. E foarte regulană, sunt simple. Și domnul nevastă, sunt simple. Sunt complicat să o fac. Și asta foarte mă atras, că este deschisă. Și din partea ei am văzut o simpatică. Și, sigur, după asta am plecat. Ți-a fost greu să cucerești. Nu pot să răspund la întrebarea asta, dar nu cred că a fost simplu. Pentru că nu trebuie să stai o să vadă alte lucruri sau alte lucruri care ți-au dat sau omul că dinăuntru. Pot să vă stai fizic și fac o părere. Cum ai început în căsătorie? La noi se face foarte simplu. Am vorbit cu slujitorul, care ei să nu execută, este o fată care deja era membru în miserie, a hotărât să meargă și el, am vrut că eu plăcut, am văzut ce facem și Dumnezeu chiar s-a atins și inimii. Și vorbim cu slujitorul, este soare care vrea să cerem căsătorie, el a vorbit cu ea. Și când am primit răspunsul, deja îmi bucuram. Dar cum s-a schimbat viața ta de când a apărut? Viața s-a schimbat foarte, da, mult mai bine, pentru că și eu mă simt bine, reușesc multe lucruri, sunt pregătit, particip din bine, îmi face parte și e mult mai ușor, și psihologic, și fizic, pentru că depinde de mama, de tata, frați, Voi deja aveți casă voastră, deci da, Domnul ne-a ajutat, vrem și o casă, Domnul ne-a dat și o mașină care putem sluji, e totul,